Da, noi o să avem în acest an o atenție deosebită pentru tot ceea ce înseamnă zona Sighișoara. Avem acolo, în primul rând, unul dintre drumurile foarte importante și în care județul Mureș va investi din fonduri europene foarte mulți bani. Este vorba despre drumul care duce de la Sighișoara la Arcid. Este un drum cu adevărat regional. El urmează să fie reabilitat împreună cu județul Sibiu, într-un parteneriat prevăzut pe axa Regio. Și în cadrul acestui program de reabilitare a drumului, drumul are în total 33 de kilometri, 17 sunt pe teritoriul județului Sibiu, 15 sunt pe teritoriul județului Mureș. Acolo avem și o porțiune unde vom reabilita și două poduri, peste pârâul Șaieș. E o investiție serioasă pe care până în 2020 o vom finaliza. El este practic al doilea drum pe care noi o să-l reabilităm. Primul este, așa cum știți, Ungheni-Târnăveni. Drumul de la Sighișoara-Archita este un drum cu condiții destul de dificile de reabilitat, însă sperăm să ne încadrăm în bugetul pe care îl prevede programul regional.